Îl văd și acum pe tata, pe pat, întins, cu fața ca o miere întunecată. Mă uitam la el și realizam că n-am nicio părere de rău, nicio urmă de regret. Mă întrebam dacă sunt normală. Și atunci, precum aveam să fac mai târziu la ședințele de psihoterapie, am încercat să găsesc un moment bun al nostru. O urmă de căldură sau de tandrețe care să-mi stoarcă niște lacrimi. N-am reușit. Mintea îmi fugea la roiul de musculițe minuscule care intraseră în cameră și ne dădeau târcoale. Părea o sită neagră, flexibilă, o țesătură însuflețită care se întorcea în toate direcțiile, formând figuri malefice în aer. La jumătatea lui august era cald și umed, iar noi stăteam lângă lac. Mama vitregă își ridica brațele, încercând să le gonească. Părea că invocă spiritele. Părea că dansează cu gesturi bruște, ciudate. Părea că e nebună. Îl apărea cu un stoicism. Cred că s-a iubit foarte mult. Când îmi vorbea de el, soțul ei și tatăl meu deveneau două persoane complet diferite. Mama mea vitregă s-a comportat ireproșabil cu mine după ce a murit tata. Am rămas pe perioada verii la ea, profitând de casă și de înțelegerea ei. Sergiu deja plecase în Franța. Și totuși, înainte să înceapă cursurile la facultate, într-o seară, i-am povestit. Am știut că nu o să mă mai opresc. I-am povestit tot, insistând asupra bestialității cu care tata a nenorocit-o pe mama. La început m-a ascultat cu un soi de fascinație morbidă. Era totuși vorba despre fosta ei rivală. Apoi a devenit tot mai neîncrezătoare, ca la sfârșit să nu mă mai creadă deloc. I s-au încetoșat ochii de lacrimi și m-a oprit brutal. M-a întrebat cum de pot să spun asemenea ignominii despre tatăl meu. A spus că nu și-a imaginat niciodată că ar putea să existe atâta lipsă de noblețe și de recunoștință, că sunt o mitomană, o țignită. Eu n-am tăcut. Am țipat peste vocea ei. Mama era baltă de sânge, cu clavicula ruptă, cu maxilarul dislocat, cu plăci frontale, două coaste svărmate, o baltă de sânge. Mi-am dus povestea până la capăt. Nimic nu m-ar fi putut opri. Am deșertat tot. La urmă am vorbit calm și rar, aproape în șoapte, punând accent numai pe unele cuvinte. Când își acoperea urechile, mă apropiam de ea și le șuieram. Hematom subdural. A plâns în hohote. Am dreptate. Am fost josnică. Ea nu avusese nicio vină. Și în mintea ei, nici tata. La ce-i folosea adevărul meu insuportabil, când al ei era cu totul altul? Pe ea, tata o făcuse fericită. Evident că nu mai puteam locui în aceeași casă. Dimineața, în zori, am plecat.